Salutare, prieteni! Bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Pe cum vedeți, suntem pe o mapă de creativ. Aceasta va fi mapa noastră de creativ pe care vom construi, nu știu cum să zic, diferite chestii. De exemplu, până acum am construit asta. Un fel de mină de diamante, cu urcare, cu mai multe chestii care scoate diamante, emeralde. Nu știu, m-am să fac niște construcții pe creativ. Cum este găleata, coboară până jos, ia diamantele, tați diamante, emeralde. Am încercat să fac un design cu aceste lanțuri și cu aceste, nu știu cum se numea, lanterne, parcă, da, lanterne. Vreți fel de design, ceva. Aceștia sunt muncitorii a doi, ăstea, cum e acesta, este paznicul care ia apără aici de zombi și de tot ce este. Bine, deci cred că am pe peaceful ca să nu mă deranjeze niciun zombie sau ceva când construiesc. Cum vedeți, este un camion destul de mare, cu diamante și cu emeralde. Se poate și intra, dar pe interior nu am prea construit nimic. Am să-i fac un design, știți, ceva blindat la geamuri pentru a nu fi oprit, de exemplu, când merge să-l împuște cineva. Nu știu, m-am gândit și la ceva să iasă acolo, să dea senzația aia. Deși dacă ar vrea cineva să fure, pur și simplu aruncă din mers un lanț, ceva pe un bloc din ăsta și îl trage, sau nu știu, ceva gen ăsta. Aici e un fel de sală de mese, doar că nu am prea lucrat la ea. Și am făcut și o bibliotecă și în rest voi mai face aici. Vreau să fie plină mapa de diferite chestii. Cum vedeți, o bibliotecă, tot și am făcut un design din ăsta. Aici stă omul care se ocupă cu biblioteca. După cum vedeți, un calculator. Asta este unitatea la calculator. Aici acolo era motorul care ridică găleata. Aici este o unitate de calculator. Cum vedeți, am pus diferite chestii. Enchanting table. Am încercat să fac ceva să arate interesant. Dacă mai vreți episoade pe această mapă, de exemplu, nu știu, să fac episoade cum construiesc, nu cum doar finalul construcției, ci cum construiesc, să scrieți în comentarii. Deși cum construiesc o să fie niște videoclipuri, mai pe derulare rapidă ar trebui. Dacă mă învăț să fac videoclipuri pe derulare rapidă, știți că o să fac chestia asta. Să fac să filmeze să miște mai rapid filmarea, doar că fără sunet, știți, și vorbesc peste filmare, gen aici mă duceam să fac aia, asta, acolo, așa, și ceva genul ăsta. Deci am făcut aici o coborâre destul de interesantă, deși trebuia să mai pun niște lanțuri și să mai pun lumini până jos, dar m-am gândit că n-are rost, ați vedeți, aici este coborârea și, nu știu, poate să mai mărim asta, peștera. Poate o să facem ceva asemănător cu templul abonaților pe aici. Doar că să vreau să fie un fel de oraș care să aibă productiv, știți, să facă diferite chestii. Azi mai pun câteva blocuri pe aici. Să fie ceva mai interesant cu mapa asta. Că am niște idei bune pentru că s-au băgat lanțurile și chestiile astea noi. Blocurile astea negre care chiar arată bine. N-am ce zice, ați văzut cum au arătat anvelopele la acel tir. De m-am ieșit la... Du-te că nu cred, la perfecție am ieșit. Dar de aceste chestii am putut să fac cu aceste noi blocuri. Chiar și bara de protecție din față și multe diferite chestii. Astea sunt un fel de faruri. Da, gata, vă prezint mapa. Am lucrat... Nu am lucrat așa mai mult că stăteam degeaba când eram, să zicem, pe afară și stăteam degeaba, decât să stau să mă uit la... Nu știu, pe YouTube, pe TikTok sau ceva gen ăsta. Hai că mai construiesc ceva, mai fac ceva acolo, spun pe YouTube. Să mai apară un video, ceva. Și cam asta a ieșit și... Da, sper că vă place. Și vom mai construi chestii. Îmi place că m-a spawnat aproape de seed-ul ăsta. Și am multe idei și cu sit-ul. Și e destul de mărișor. Uitați un pic cât mai am mers încolo. Mai am un pic. Un pic mai așa și în jos mai este un pic. Și m-am gândit multe chestii. Fac pe aici un fel de... Cum se numește? Un fel de... Nu știu cum se numea. Un fel de... Cărări, ceva aici pe laterale, ceva și să fac un fel de camere în interior. Jos iară să fac diferite peșteri, tunele mai lungi. Nu știu, am multe idei. Poate să încerc să fac chiar și un lift din ăla care apeși pe buton și coboară singur până în jos și urcă singur. Căci am văzut un tutorial, dar nu știu dacă merge și pe telefon. Dar dacă merge, o să facem. Nu știu. Bun, băieți, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel. Și la revedere!